Am să vă arăt cum se testează un semnal de radiofrecvență cu funcția Power a acestui sniper. Alegem din meniu PVR, confirmăm cu tasta Enter, iar în acest moment, pe intrare, pe mufa de intrare, putem să sondăm orice semnal provenit de la o sursă care generează un semnal de radiofrecvență. Folosim pe post de generator fratele lui JVNA-ul, pe care îl cunoașteți, de exemplu setat pe o anumită frecvență, pe o anumită frecvență, de exemplu 17.000, 19.300, deci 19,3 MHz, da? L-am setat pe această valoare. Cuplarea între aceste două aparate este prin cablurile bine cunoscute, cuplând masa și firul cald împreună. Iar în acest moment, pe generator avem 19.300, iar pe sniper să vedem ce avem. Mutăm cursorul pe frecvența sniperului și setăm o valoare apropiată de valoarea pe care o știm. Deci 19.300, 19.900, rămâne deocamdată la 19.900. Alegem un interval, de exemplu de 1 mega și dăm plotter. Pe ecran va apare o oscilație foarte mică pe care o putem viziona. În momentul ăsta avem o oscilație foarte mică pe ecran. Dând escape, micșorăm intervalul, eventual de data aceasta îl lași mări ca să văd dacă mai există o altă oscilație mai pregnantă undeva într-un interval. Nu este mai bună. Da? Deci acel 19.300 îl putem modifica din valoarea centrată a frecvenței. Deci, ca să fim cât mai aproape de realitate, de valoarea generatorului, ca să o putem viziona concret pe ecran. Ne apropiem de valoarea de 19.300 și o să vedeți un vârf de semnal pe care îl putem pune în evidență cu acest sniper. Am setat intervalul la 500 și plotterul pornește. Observăm un cioc de semnal foarte pregnant la minus 10 dB, da? De la minus 80 și până la minus 10 dB avem un cioc, o oscilație pe care o detectat-o sniperul. Oprim scanarea și mutăm cursorul pe acea oscilație. O observăm minus 13 dB, suntem aproape pe vârf și dăm din nou snipe. Snipe, mi-am mutat oscilația pe mijlocul ecranului, dar totuși e foarte îngustă. Ca să o vedem mai bine, îi dăm escape și micșorăm intervalul. Micșorăm intervalul, de exemplu, la 50 de kg și din nou snipe. De data asta se vede ciocul frumos. Frecvența este frumos pusă în evidență. Oprim scanarea și ne uităm unde avem vârful cel mai pregnant. La 19.301,5. Da? Scan din nou și tasta Escape în meniul principal.